Bănică. Bănică, îl știți pe toții pe Bănică. Există o poezie care circulă despre el, un zvon, care este foarte adevărat. Se spune așa: ce mai mică și mai mică decât puța de furnică? Este puța lui Bănică. Da? Bun. Și atunci, acum, cum să spun? Că s-a... simt puțină revoltă dincolo, Bobiță? Poți să confirm? Să o facem la... Exact despre asta vă vorbeam. Asta, cum îi spune acum, de când a și născut Andreea, bănuiesc că, na, poate a dat și pagă să o coasă mai bine. Că s-a născut piesa asta cu să o facem lată. Și probabil încearcă săracul. Măcar pe gros, adică să ia măcar în diametru cumva, dacă... Și nu iese. Încă o dată. Hai că poate dacă o îmbăt nu observă. Să bem cu toții până în zori. E rândul tău.